Hai noroc și bine v-am găsit, dragii mei, hey, la un nou episod din Minecraft 1.14 Hardcore. De data asta o să facem niște chestiuțe, zic eu, interesante. Cred, sper, nu știu, vedem. În primul și în primul rând vreau să facem un butoi. Not such an interesting thing, imagine-y. Dar, hey, o să avem nevoie de el. Fiindcă și deoarece, unde spanac să te mai pune și pe tine, mă, băiatule? Da, îl punem aici. Nu mai am loc, pur și simplu nu mai am loc să pun chestii prin alte butoaie și așa că facem chestia asta. Bun. Treci acolo, tu treci acolo, tu treci. Stai. Aici. Pac și pac și pac. Super. Avem mâncărica asta la noi. Am făcut roze niște obsidian. Între timp, ca să mergem un pic. Fuck, aveam butoaie aici. Am făcut niște obsidian ca să mergem până Nether, dar din ce văd eu pe aici nu, sau am, nu am flint. Well, that sucks. Vreau să mergem o dată în Nether pentru că am găsit slime wall-urile alea și ce vreau să fac e să ne apucăm de micuța noastră fermă de grâu și de chestii tresii de genul ăsta, ca să nu mai avem treabă cu cartofii și cu mâncarea și cu prostii din astea niciodată. Deci practic o să Oh shit. Tu acolo și tu acolo. Ai, am scăpat și de apă. Bine că nu prea erau torțe și chestii pe acolo pe care să le spargă. Hai mă, dăm o bucățică de... Ok. Bun, aici nu mai am depus nimica. Mă, mir cum de... A, ăla-i toate flint, în sfârșit, o bucățică de flint. Bă, într-un... Bă, astea aveam două. Sunt orbă! Orbuleți! Pac și flint. Și pe restul bănuiesc că îl punem aici. Și pe tine acolo. Da, cred că oricum aveam gravel aici, da, mă rog. E, a fost mult mai ușor să spargem așa decât să... Jesus. Multă... Mi-ați cerut câțiva... De ceva timp să mă duc în Nether, așa că o să facem, uite aici, un portal. Uite așa. Și m-a întrebat cineva la un moment dat ce naiba o să fac cu... muntele ăsta de aici, când o să vreau să fac gardul. E bine, cumva o să facem un picuț de terraforming în așa fel încât să mai dărâmăm din el, pentru că nu prea am cum să urc așa de mult și acum observ și eu că, da, am zis, casa asta cred că o să vină dărâmată. Oricum satul o să fie modificat, deci aia e clar. Da, cumva... Da, cumva o să dărâmăm din ăsta pe aici, să facem un picuț de terraforming, pentru că nu avem ce face altceva. Restul de obsidian îl punem acolo. Mâncăm un picuț. Și ne ducem în Nether, flăcăi. Yo. Cât de mult o să zi să te încarci? Nu foarte mult. Super, achievement, gat. Ia să vedem, ce achievement-uri mai avem pe aici? Achievements. Ăla l-am făcut, ăsta l-am făcut. Mai am ceva chestii pe aici cu... What? Eat every day that is... eat everything that is eatable. Ok. Acum am înțeles. Și cum naiba dai scroll să... trebuie să tragi sus, jos ca să vezi chestiile astea. Și aici alte achievement-uri și din coace. Împărțit interesant, băieții ăștia, achievement-urile. Destul de interesant. Am înțeles. Oricum, nu știu, vedem. Dacă... Mamă, până ce se încarce toate chestiile pe aici, o să fie un picuț mai crappy. O să miște jocul mai sacadat un picuț, din păcate. Din băgate. Da, oricum nu avem de gând decât să luăm niște quarț, nu foarte mult, că nu cred că o să am nevoie de foarte mult. Îmi trebuie quarț pentru două, cum le zice, uite că-mi pe limba acum. Pentru două observere, așa, atâta tot. Și cred că astea 18 bucăți sau câte sunt aici, cred că 18, o să-mi ajungă 100%. Nici nu are rost să petrecem foarte, foarte mult timp prin Nether, pentru că pe aici nu s-a schimbat nimic, așa că hai să luăm și quarțul ăsta de aici. Pe aici nu s-a schimbat mare lucru și atunci nu cred că se merită să stăm să ne batem capul extraordinar de mult cu dimensiunea asta. Pe noi interesează mai mult partea de părțile din snapshot-uri și ce se întâmplă prin snapshot-uri. Oare să repar sabia asta? Hai să vedem că mergem înapoi, dacă pot cumva să o repar cu fier. Sau trebuie neapărat să-mi fac altă sabie ca să o repar. Sunt curios de chestia asta. Hello? Some buddy? Everybody?
Bun, deci dacă luăm noi niște fier de aici și facem chestia următoare, pun asta acolo și pun 1, 2, 3. Nu merge așa? Oh. Băi, și ce... Păi și atunci cum naiba repare itemele? Oare merge într-un anvil să repar cu schema asta? Că atunci n-aș putea decât să fac asta, să pun asta aici și să pun sabia asta aici și atunci să repar. Altfel, a, uite, bine, și mi-o dă și fără enchant. Nu s-a meritat așa, sincer să fiu cu voi. Nu s-a meritat deloc. Knockback sau sharpness? Sharpness, mă, băiatule, dar nu mă înțăcăni de tot la cap. Treci acolo. A, boar. Na, și acum trebuie să luăm niște piatră. Niște redstone de pe aici. Și trebuie să luăm și o bucățică de fier. Și de aici o bucățică de slime. Și facem un piston odată. După aceea facem un sticky piston. Super. După aceea ne ducem mai încolo un picuț și facem două de astea. Una, două. Și nu mai știu sigur dacă am nevoie de repeatere. Dar din ce țin eu minte, nu. Cred că nu, sper că nu. Avem ăsta și avem ăsta. Și avem un slab. Avem apă. Super. Și acum dacă venim noi aici frumușel. Și chiar aici am perete, mă gândesc să-l fac. Uite, fix aici. Pac, pac, pac. Săpăm oalea cu oța. Cred că pot să te dau jos pe tine, că nu cred că o să mă atace nimeni în sat. Și lăsăm mâncarea pe partea dreaptă. Just for the fun of it. Bun. Și aici o să vină pistonul. O să fie ceva de genul. Uite așa. Și cu asta acolo. Aici o să fie bucățica de pământ. Ha! Aveam o bucată de pământ la mine. Și cred că am un hoe pe aici pe undeva. Dacă țin eu bine minte. Vreau să nu... Că nu are să mai facem încă un hoe. Mai bine luăm unul direct de aici. Din cuferele astea. Uite-l-ai. Bă, prietenul nostru, hoe-ul. Le hoe. Ok. Deja și avem un pigman aici. Bă, pleacă bă de aici, bă. Bă! Știu bă de aici, bă. Bun. Acolo vine ăsta, punem un slab și punem o bucățică de apă. Așa. Și pătuc. Țuști, somn. Ok. Extraordinar, domnule, extraordinar. Ăsta putem să îl tiltuim, să facem treaba asta așa. Alea trei dispensări, am uitat de ele. O să mă plimb pe aici, adus întors ca un măgar de 17.000 de miliarde de ori. Până când o să-mi amintesc că trebuie să-mi iau toate nebunile la mine. Unul putem să lăsăm acolo. Excelent. Și îmi vine să strănuși. Bun. Tu viaș. O să trebuiască să ne luăm la bătaie cu el, n-avem ce face. Atât, am scăpat de el. Aruncăm ăla, golden nugget-ul păstrăm. Ăsta acolo, ăla acolo. Și o bucată de cabl acolo. Coborâm jos. Tu acolo. Și cred că erau 4 de fapt, nu 3. Ha, ca să vezi, am făcut unul numai ca să văd o chestie care mi-a zis-o voi și uite că se pare că am avut nevoie de el. Țup, țup, țup. Și tu aparent cred că vii acolo, nu? Da. Și acum ăsta putem să-l spargem. O să vină ba nu, stai aici, nu vine ăsta. Nu, nu, nu. Aici vine un nemernic de ăsta. Trebuie să facem treaba asta neapărat, că n-avem ce face altfel. Ok. Și aici o să vină un din ăsta, dar cred că cu așa, nu? Dacă te pune eu de aici, așa. Tot așa se pune, orice ar fi, tot cum vrea el. Dar cred că trebuie să-l pun cu fața în sus. Da, trebuie să-l pun cu fața în sus. Și atunci luăm apa for the moment. Spargem un picuț pe aici. Ok. Oricum o să trebuiască spart până la urmă. Punem-l acolo. Nu. Trebuie să spargem mai jos. Treci acolo. Așa.
Na, și acum noi avem pistonul acolo, ne trebuie 1, 2, 3 bucățele de redstone acolo. Pac, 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 alea putem să le astupăm, putem să punem apa înapoi. Pe tine te spargem. Și aici vine redstone, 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 redstone și redstone. Super. Și acum, două torți aici, ca să avem lumină. Nu știu, eu dispăru blocul de aici, ceva, ceea ce e ciudat. Îl facem așa. Tu acolo. Și... cred că putem să închidem partea asta de aici. Ceva în genul ăsta. Mă rog, puteam să lăsăm deschisă, dar... nu contează acum. Bun, și dacă mergem noi să luăm acum niște... cum îi zice... niște bone meal. Dacă mai țin eu minte unde l-am pus. Sau l-am folosit pe tot? L-am folosit pe tot? Ah, ba nu, uite aici cât este. Oh, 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 oh. Și luăm, de exemplu, mergem și luăm o piciocă. Piciocă, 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 piciocă. Zac, pac. Excelent. Și acum dacă mergem frumușel noi să ne apucăm de pus la acolo cartofii, o să vedem că obținem cât mai mult cartofi. Nu știu sigur dacă mergea și cu un piston normal, doar că să avem aici un, cum îi zice, bucățică de sand sau de gravel. Știu că mi-a propus cineva chestia asta în comentarii, dar nu 100% că merge ideea, deși probabil că la cât de încet se mișcă ar fi mers. Și acum dacă luăm cartofi aici, ho, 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 avem aproape un stack de cartofi. Numai din câteva bucățele de bone meal. Hai de capul meu. Păi nu mai avem treabă cu mâncarea. Pș, pș. Vedeți? Simplu. Easy peasy, lemon squeezy. În câteva, am vrut să zic, în câteva episoade, bine, mie mi-a luat ceva mai mult, ce-i drept. Pentru că, na, eu sunt eu. Dar într-un timp destul de scurt, practic, putem să facem chestia asta destul de ușor și... mamă, dacă, să mor dacă nu arată chestia asta ca o baterie. Hai că am făcut niște garduri, să le punem undeva, dar nu știu unde. Unde am putea noi să facem, poate chiar, uite aici, mă gândesc, nu? Avem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ceva de genul ăsta, ar fi un loc cât de cât ok pentru văcuțe, zic eu. Și aveam, cineva mi-a zis să fac liduri. Mă, dar... nu e mai ok cu ăsta decât cu lidurile, adică cu grâu. Deși am 9 slime ball-uri, dar mai am ață? Întrebarea mea este ață, ță. Am două bucăți de ață. Ceea ce înseamnă că... pe naiba. Cred că îmi trebuie 3 bucăți de ață ca să fac un lid. Da, deci cred că până la urmă tot cu zahărelul o să le aducem pe văcuțe. Să aducem văcuțele încoace și... nu neapărat pentru mâncare, că na, acum avem cartofi. Deși e mult mai bună mâncărica, mâncărica de la vaci decât cartofii, dar m-ar interesa mai mult pentru piele să facem enchantment table-ul ăla și să ne enchantăm chestiile ca lumea. Auzi pe cineva prin comentarii că îmi zicea că aș putea să fac o fermă la pillager acolo și da, aveți dreptate, aș putea să fac o fermă la pillager, dar pillagerii nu-mi dau prea multe chestii încă, adică dau decât... cum îi zice, hai mă, hello, așa, haide și tu, dar decât crossbow-uri, arbalete, și nu prea am ce să fac cu arbaletele, adică, bine, ai, iei una, iei două, iei trei, asta este foarte mișto, te distrezi cu ele, poți să te aperi de chestii, de tresii, de socoteli, dar după aceea, nu prea, adică de câte arbalete poți să ai nevoie. Știu că mai spawnează și gușteri din aia cu toporul, ce... pe aici... astea zi o are damage dacă trec prin astea? Apare le ocolesc. Ceea ce e ok. Știu că apar și gușteri din aia cu toporul, care normal îți dau emeralde, dar apar foarte puțin din ce am văzut eu. Adică spre deosebire de câți oameni, câți pilligeri cu arbalete apar, ăia... zero barat. Hopa jos, hopa jos, hopa jos... hopa jos, hai dați.
Pe aici, văcuțele mele. Treceți încoace. Pe aici, înăuntru, vă rog frumos. Thank you very well. Și acum, tot ce trebuie să mai fac e să le înmulțesc de vreo câteva ori. Bine, până la urmă, cel mai probabil o să facem o fermă automată și cu văcuțele astea. Și să vedem dacă am niște lână ca să fac un covor. Da, nu am lână. Nu nicio problemă. Luăm de aici, de undeva, pac, pac, două bucățele, facem o forfecuță și mergem să tundem o oiță, care 100% trebuie să fie undeva pe aici vreuna. Brr, oiță. Uite, uai. Uite, uai, pe fraierica geamantan. Perfect, am făcut roșii de lână. Hai să mai mergem un picuț în vizită la guștele ăștia. Să vedem, găsim vreunul? Sau facem rost de vreo arbaletă enchantată sau ceva? Eu te l-ai pe loser. În față de data trecută, când m-am bătut cu ei, pe harta trecută, rezist mult mai bine. Ha! Ah, m-a oprit. Hai mă! Hai, tinere! Deci ăștia chiar mi-au dat nimica de data asta. Mai au ăștia ceva interesant pe aici, pe sus? Știu că am luat numai arbaleta data trecută când am fost. Sunt curios dacă mai au ceva chestii. Ia să vedem. Ha, am pus aici un bloc ca să nu poate să vină după mine. Sau am spart covorul de aici? Ha! Ca să vezi, deci înseamnă că am luat tot de aici. Bă! Gata, v-am cucerit baza. Mă pun la somn în baza voastră. Na, mai ziceți ceva acum. Dar nu-i văd să spuneze. Uite, acolo văd un cal. Asta e... au reglat băieții ceva cu spawnerele. Deci suntem options. Suntem pe dificultate hard. Și blocat pe hard. Ha! Păi și unde spawnează ăștia, mă, mâncați-a și inima ta? Sau au micșorat zona unde spawnează și acum trebuie să fie la distanță mai mare oare de chestia asta? Uite-l pe unul, hup! Da, cred că au micșorat zona în care spawnează. Adică înainte spawnau gușterii gen și pe aici. Și la distanța asta de chestiuța aia. Uite și ăla, o spawnat undeva mai în afara ei. Dar spawnează mult mai puțin față de cât spawnau înainte. Deci să înțeleg că modificat ceva băieții la sistemul de spawn a gușterilor ăsta. Ale. Ce vreau să fac în momentul de față e să iau câteva din astea, să punem la noi acolo, pentru că vreau să fac mossy. Mossy stone și mossy cobblestone. Nu de alta, da? Așa, pentru construcții și pentru chestii de genul ăsta. Ha, aici au numai un crafting table, ok. Rostiuțele alea, uite un gușter. Da, mă, nu mai spawnează cât spawnau înainte, ești nebun la cap? Adică spawnează 2, 3, da? Ce gușteri sunt? Au. Vezi ce se întâmplă când lași garda jos? Te pălește fraierul. Pumpkin. În caz de orice. Bun. Deci s-au schimbat spawn-ul aparent la ăștia. Ceea ce din... nu știu dacă e ok. Nu știu dacă e de bine sau de rău. Uite pe ăla cu arbaleta cu enchantată. Și nici nu mai dau mare loc. Deci nu-ți mai dau aproape nimica. Aoleu. Păi ce treabă facem aici, Mojang? O bucată de timp. Erau... știți înainte când am venit pe aici și gen fugeau după mine vreo 20 de gușteri de ăștia? Uite, acum nu mai spawnează chiar așa de mulți. Sau trebuie să fiu cumva la distanță de ei ca să spawneze? N-aș prea crede. Cred că îs la 20 sau 30 de blocuri de ei. Ce repede încarc animalele astea.
Mi-a 5 ani, în pana mea să încarc un orbalet de genul ăla. Ia să stăm aici, să zicem. Ha! Foarte interesant. Foarte, foarte interesantă treaba asta. Și, na, după cum ziceam, știu 100% că se poate face o fermă din chestia asta, adică nu. De fapt, depinde de algoritmul după care spawnează acum. Văd că e stricat spawn-ul lor. Cred că au încercat să facă ceva schimbări și l-au stricat. Normal, înainte, dacă ați văzut și voi, spawnau destul de... Spawnau și înăuntru în chestia aia, dar spawnau mai mult pe lângă ea. Și atunci... Cred că am fi putut să facem cumva o fermă. Dar, sincer să fiu, pentru arbalete și chestii genul ăsta, nu cred că mi se merita să mă chinui chiar atât de tare. Să facem o fermuță. Aha. Mai punem una aici și una acolo. Ah, nu, că nu m-am găsit animalele. Ia mă, v-ați ăsta, mai vreți? Asta. Unde am pus grâu? Unde am pus grâu? Am pus aici? Da, cred, sper. Mulțumesc de noroc. Nici nu știu, răcesc sau nu răcesc, nici nu știu ce se întâmplă cu mine. Nu mai puteți să văd. Ok. Mai las. Dragii mei, încă un episod pălăvrăgitor mai mult. Încă un episod în care am pălăvrăgit mai mult, dar pentru episodul următor vreau să pregătesc un enchantment din asta, o zonă de enchant, unde să putem să ne enchantăm chestiile, să mai facem un picuț de level la ferma de scheleți și să mai fac încă o bucată din guard. Cel puțin vreau să fac chestia asta în 3 episoade. Acum, să vedem cum stau și eu cu timpul. Că, na, totuși, să scoți un episod pe zi din aceeași serie, n-aș vrea să zic neapărat obositor, dar ținând cont că mai și lucrez și nu sunt toată ziua acasă să pot să fac treaba asta, e un picuț obositor. Dar nu sunt aici să mă plâng, sunt aici să vă scot episoade. Așa că, dragilor, baftă, ne auzim pe episodul următor. Până atunci v-am pupăcit. Ciao, les.